Trecem la următorul. În așteptarea tot a lui Cyberpunk. În așteptarea la Cyberpunk. Al lui Ăsta. domnul Cyberpunk aici, Da. care vine pe 10 decembrie, stați liniștiți. Da, a fost anunțat acum joi, mi se pare, sau miercuri, într-un live. Am văzut în totalitate live-ul, era la Tactical Potato și tot mai vorbisem de asta. Și el a zis, vreau să văd și eu live-ul ăsta și l-am văzut împreună toți cei câți eram, 300 de oameni câți eram, l-am văzut împreună cu toți. Anunțurile frumoase, da. Un gameplay nou, care a fost ok. Da, și un trailer nou. Și minimum requirements, care... Asta e, au updatat un pic. Au updatat? Au updatat un pic. Animalele. Un pic system requirements-ul ăsta. Nu prea le-a convenit ce era. Cert e că o să aibă 70 de giga. Și că ar trebui să-l pui pe un SSD. Pe asta este chestia pe care nu înțeles nimeni. De ce l-au amânat atât și de ce l-au mai amânat încă o dată? Pentru că el a fost developed pentru console. Pentru consolele gen PlayStation 5 și Xbox. Da. PP5 și Xbox. Partea mai nașpa era legată de PlayStation 4 și Xbox One. Xbox One, da. Care al lor SSD-ul mergea mult mai așa, pe lângă SSD-ul de pe consolele noi care rupe șufa. Da. Cert e că dacă vrei neapărat să joci Cyberpunk și te mulțumești cu 1080p la 30 de cadre, mai consolă așa, ai nevoie de un i5 3570K da, seria Ivy Bridge sau un FX 8310 8 GB, deci neapărat 4 n-ai nicio șansă, un GTX 780 sau un RX 470. Plăcile video sunt ok pentru că sunt generația 7-a, practic un 1660 Ti sau 1660 Super ar putea să ruleze fără niciun fel de problemă. Cyberpunk în opa, asta e așa, că nu văzusem chestia asta. Următoarea. Deci, voi la ora actuală, dacă vă faceți un sistem cu, să spunem, cu un i5 din seria 10 sau un i5 din seria 9 sau un AMD, un Ryzen 5 din seria 3000 sau un Ryzen 5 din seria 5000, puse lângă ele minimum un 5600 sau un 1660 Super, ar trebui să jucați în Full HD cu totul pe high și să aveți număr de FPS-uri 60. La 60. Cu cât pretențiile sunt mai ridicate și vreți să urlați în detalii mai mari și în rezoluții mai mari, trebuie să mai scoateți din buzunar încă un pic de bănuți și să... aia e. Da, uite, următoarele 3 sunt pentru Ray Tracing, dacă vrei minim ai un 2060, pentru High ai un 3070 și pentru Ultra ai 3080. Totodată, dacă vrei... Deci 3090 overkill, încă o dată. Adică. Da, clar. Încă o dată, dacă vrei fără Ray Tracing, adică să iei un RTX 2060, trebuie să știi că RTX 2060 în combinație cu orice procesor, că uitați-vă ce procesor au pus aici la requirements, 2060 în combinație cu orice procesor și un 16 GB RAM, rulează în 2K totul pe Ultra, fără niciun fel de problemă. Dacă nu vrei Ray Tracing. Dacă vrei Ray Tracing... Da, uite, Ray Tracing 4K. Deci 4K la 4K, uite, 4K, Ultra, RTX 3080, exact ce zicea Răzvan un pic mai devreme, practic, ți-ai luat 3090-ul... Degeaba. Nu degeaba, nu ți l-ai luat degeaba, nu ți l-ai luat ca să... nu pentru Cyberpunk, e foarte adevărat. Da. Bun.